E asta foto-video, nu? Și pot să o pun pe TikTok. Da. Ha? Da. Doamne, oprește războaiele, leagă-le gura la toți vrăjmași, toți oamenii care sunt răi, care vrea să distrugă această planetă. Oprește-le, Doamne, oprește-le, Doamne, și ia-le mințile, leagă-le gândurile, să fie legați, adă-le minte curată și luminată, Doamne. Alungă răul, Doamne, alungă inervitatea din toți. Și dă-le, Doamne, minte curată și minte bună. Oprește războaiele, Doamne. Oprește, Doamne, războaiele și toți președinții, tot guvernul, tot cei buni să rămână, tot cei răi să plece, pământul și planeta să se eliberează de rău și de ei, să fie amuțiți și însuziți. Alungă, Doamne, tot rău, că eu voi descânta și mă voi ruga ca să le leg mințile cu ață de la iție. Băițile, legați-le la toți, mințile, din toată planeta aceasta, după tot pământul, după toate țările, să fie legați, să fie amuțiți, să fie însuziți. Toți ce vrea rău, leagă-le, Doamne, gura, să fie legați și amuțiți și însuziți. Dezleagă, Doamne, gândurile bune și fericirea, Doamne. Dezleagă, Doamne, gândurile bune și fericirea, Doamne. Alungă nervitatea, alungă invidia, alungă dușmânia, să fie pace în această țară a noastră. Apără Maica Domnului și Iisus Hristos și toți care sunt conducători, toți care vrea de rău, alungă din grădina aceasta, din țara asta, după pământul ăsta, să fie alungați, amuțiți, însurziți și încremeniți. Leagă-le gura, să urască, să părăsească toți care sunt buni cu credință și dorește bine la această țară și la acest popor. Deschide-le, Doamne, mintea și adă-le fericire și bucurie. Și gânduri bune și toate bune să le facă și toate cele să le aruncă, toate relele. Doamne, ajută așa să